până la urmă a fost extradare sau expulzare? Pare mi se SIS-ul a venit cu un comunicat și a fost juridic, dacă nu greșim noi, și termenii care au fost folosiți și termenii care apar și în toate documentații și în toate procedurile este declararea persoanelor ca indezirabile și nu e cuvântul expulzare, dar e ceva de expulzare, în fine. Sunt categorii și ale expulzării. Cu siguranță nu e extradare, cu siguranță nu e acolo. Dar, în fine, chestiunile care au fost discutate atunci în comisie, argumentele care au fost aduse legate de securitatea națională, ele au fost ascultate, ele au fost înțelese.